dorința mea și performanțele mele sunt mari. Pentru mine, sufletul și inima mea este Steaua București. Această echipă este campioana Europei, câștigătoarea Cupei Intercontinentale, a campionatului românesc. Să câștigi divizia, Cupa Regelui și mai ales Cupa României, pentru mine este o bucurie mare. Vă spun aici în fața 200.000 de oameni, oriunde în țară avem suporteri în toată România. Mă bucur și mulțumesc lui Dumnezeu că suntem. Mulțumesc Domnului și nu numai. Și mulțumesc lui Dumnezeu. Mă uit spre nord, spre est, spre sud, Steaua oriunde în toată România. Mergem cu ei, vrem cupa și campionat. E important, să luăm campionat. Din momentul acesta, pentru noi e bună și Cupa Regelui, nu numai Cupa României. Am schimbat puterea țării, a venit un președinte nou, am schimbat totul la Ligă și la Federație, suntem, iată, oameni. România se va schimba de mâine. Noi suntem campioni. Numele meu este Mihai Gabriel Luca. Am și adresă pe Facebook, mă găsiți oriunde, Hai România. Păcat, după egal cu Ungaria. Batem în Finlanda, batem acasă Irlanda de Nord, batem în insule Feroe și apoi ne trebuie încă un succes în fața mare rivale, Grecia. Ne-a scos la acel baraj de pome. Și cu asta cred că vă mulțumesc.